Vă spunem bun venit la Sărbarea Copilului și vă invităm să cântați cu noi imnul 38. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Amin. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Amin. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Amin. Amin.
îi învăța pe oameni, un învățător al legii s-a sculat să ispitească pe Iisus și i-a zis: Învățătorule, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Luca 10:25. Cu atenție acordată, mulțimea adunată aștepta răspunsul. Ei crezuseră că îl vor prinde în cursă pe Domnul Hristos și îl vor pune într-o lumină proastă, dar Mântuitorul a evitat controversa și a cerut răspunsul chiar de la cel care îl întrebase: ce este scris în lege? Cum citești în ea? Ei îl credeau călcător de lege, dar el a legat mântuirea de păzirea poruncilor lui Dumnezeu. El a răspuns: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată puterea ta și cu tot cugetul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Bine ai răspuns, i-a zis Iisus. Fă așa și vei avea viața veșnică. Luca 10:27 și 28. Acum nu mai puteau să-l condamne pentru că el prezentase legea ca pe un tot divin, în care a arătat că nu e cu putință să ții un precept și să calci un altul, deoarece același principiu le călăuzește pe toate. Din propriile cuvinte, acest învățător al legii și-a dat seama că era păcătos, egoist, dar a încercat să se justifice cu o altă întrebare. Și cine este aproapele meu? Iisus nu s-a mâniat, ci a răspuns în schimb cu o parabolă pe care o găsim în continuare în Luca 10, de la versetul 30 la 37 și pe care o vom asculta în versuri. Te coborai spre Ierihon la vale, călcând arar pe drumul șerpuit. Alăturea asinul tău agale se poticnea în pasul istovit. Era amiază, arșiță cumplită, de parcă zarea întreagă luase foc. Tu singur pe poteca prăfuită, părând să aduci doar hoților noroc. Și colo, pe drumeagul cotitură, văzuși un om în pulbere căzut, cu trupul plin de rane și arsură, zdrobit și frânt de tâlharul nevăzut. Zăcea în praful aspru și fierbinte, de starea lui păsându-i nimănui, bătut și jefuit, fără veșminte, că-ți venea să plângi de mila lui. Trecuseră pe aceeași cărăruie un preot de la templu și un levit, dar n-au dorit în ajutor să-i vie și n-au oprit din mersul lor grăbit. Dar tu, când l-ai văzut, samaritene, însângerat și fără de alin, a plecat și cercetând alene, ai scos din brâu ulcica ta de vin și, căutând mai bine în desagă, dăduși de lemn de măsline, apoi, în praf, mataua ta întreagă o așezași în lacrimi și suspini. Și îngenunchind în focul din țărână, privindu-l blând în ochii grei și duși, îi picurași în suflet strop de smirnă și o rază de speranță îi dăduși. Rupând fâșii cămașa ta aleasă, cu lac ceresc ce rana o sărută, în mila ta atât de neînțeleasă, îi alineași durerea lui cea multă. L-ai pus pe măgărușul blând și apoi l-ai dus la hanul cu îngrijire dulce. Plătind tu însuți multele nevoi, doar el firav în pace să se culce. Și-ai hotărât, când te vei întoarce, din căile pe unde te va duce soarta, la orice osteneală ce-ar urma, vei oferi împărătește plata. Pe cel căzut acolo între tâlhari, lăsat să moară în pustiu painic, bătut și jefuit de hoți avari, tu te-ai plecat cu harul tainic. Dar din avremii lungă istovire, își puse oare lumea întrebare: ce om în nefirească dăruire s-ar cheltui în jertfă salvatoare? Ci eu te aștept cu dor din an în an și spun oricui și scriu cu slove mari: Iisuse, tu ai fost acel samaritan, iar eu eram căzut între tâlhari. Amin.
sabat, Iisus a intrat în casa unuia din fruntașii fariseilor ca să prânzească. Văzând atmosfera de acolo și că cei poftiți la masă alergau după locurile dintâi, le-a dat câteva sfaturi și le-a spus o pildă. Când ești poftit de cineva la nuntă, să nu te așezi la masă în locul dintâi, ca nu cumva, printre cei poftiți de el, să fie altul mai cu vază decât tine, și cel ce te-a poftit și pe tine și pe el, să vină să-ți zică: dă locul tău omului acestuia. Atunci, cu rușine va trebui să iei locul de pe urmă. Ci când ești poftit, du-te și așează-te în locul cel mai de pe urmă, pentru că atunci când va veni cel ce te-a poftit, să-ți zică: prietene, mută-te mai sus. Lucrul acesta îți va face cinste înaintea tuturor celor ce vor fi la masă împreună cu tine. Căci oricine se înalță va fi smerit și cine se smerește va fi înălțat. Luca 14, cu 8 la 11. Apoi i-a mai zis și celui ce-l poftise: când ai un prânz sau o cină, să nu chem pe prietenii tăi, nici pe frații tăi, nici pe neamurile tale, nici pe vecinii bogați, ca nu cumva să te cheme și ei la rândul lor pe tine și să iei astfel o răsplată pentru ce ai făcut. Și când dai o masă, cheamă pe săraci, pe schilozi, pe șchiopi și pe orbi, și va fi ferice de tine, pentru că ei n-au cu ce să-ți răsplătească, dar ți se va răsplăti la învierea celor neprihăniți. Apoi le-a spus pilda celor poftiți la cină, pe care o vom auzi în continuare tot în versuri. Un om a dat o cină mare și el mulți oameni a poftit. Robi a trimis la fiecare ca să-i aducă negreșit, căci ceasul cinei a sosit. Pe masă erau de toate. Omul frumos s-a pregătit și oaspeții îi aștepta. Dar parcă s-a fi înțeles că fiecare a refuzat. Ei, altă treabă și-au ales, la cină n-au participat. Cu toții s-au dezvinovățit. Primul, de un ogor vorbea, el s-a scuzat și a fugit ca să-și rezolve treaba sa. Iar altul atunci și-a cumpărat boi ca să aibă să muncească. Și el, pe slugi le-a refuzat, s-a dus gândul să-și împlinească. Altul, la fel, l-a refuzat, spunând că s-a căsătorit. Cina bogată a lăsat, căci timpul era socotit. Robii acasă au venit, pe nimeni nu au adus. Stăpânul tare s-a măhnit și robilor atunci le-a spus să meargă în uliță să aducă pe oricine s-ar nimeri spre casa lui să-i conducă, indiferent cine ar fi. Și șchiopii și ciungii, orbi, săraci, pe toți la cine să-i cheme, oricât ar fi de necăjiți, să intre fără să se teme. Robii s-au dus și au adunat, mulțimi de oameni au venit, în casă cu toți au intrat, dar casa totul s-a umplut. Și din nou robii au plecat, pe toți din piață să-i convingă. Stăpânul acasă a așteptat, la el mulțime să se strângă. Atunci casa s-a umplut, la masă toți s-au așezat. Stăpânul casei i-a văzut și mult pentru ei s-au bucurat. Amin.
eram pierduți, pentru că am ales să nu ascultăm de El, Iisus a părăsit cerul ca să ne caute și să ne salveze. Fiecare om este valoros pentru El și fiecare din noi suntem deosebiți în ochii Lui. Copiii vor ilustra lucrul acesta în continuare prin două parabole sub sintagma pierdut și găsit. A fost un tată ce avea doi fii, iar cel mic a devenit nemulțumit și s-a gândit ce-ar fi mai bine pentru el, să plece departe de-a lui și să-și ia soarta în propriile mâini. Dă-mi partea de avere, tată, că voi pleca departe în altă țară și sigur voi trăi mai bine decât să te slujesc pe tine. Și a mers tot mai departe, să uite repede de-a lui cetate. Și-a cumpărat și haine potrivite, să stea la masă doar cu oameni de elită. Și mulți prieteni s-au arătat ca să-l ajute cu vreun sfat. Zilele treceau ușor, în chefuri, în plăceri și cu umor, dar cu surpriză, într-o zi a constatat că banii de la tata s-au epuizat, prietenii l-au părăsit pe rând și nimeni nu-l mai cunoștea. Și tot oftând și tot cerșind, frigul și foamea, întunericul l-au copleșit. Ce-i rămăsese de făcut? Doar gândul că la tatăl lui acasă e cald, e hrană din belșug pe masă. I-a încolțit ca ultima speranță. Murdar și zdrențăros cum se afla, spunând adio porcilor ce îngrija, pleacă spre tatălui cel iubitor, ce-l așteaptă de mult, cu atâta dor. Tatăl ceresc e tatăl iubitor, ce așteaptă orice fiu rătăcitor, să-și vadă starea lui de păcătos și să se toarcă acasă, la Hristos. O haină nepătată va primi, o viață de izbândă în orice zi și un loc în țara sfântă, pentru veșnicii. Amin. Amin.
mică oaie a alunecat, de turma ei s-a rătăcit și de păstorul mult iubit. Păstorul, grijuliu, a observat absența oiței și a plecat să o caute noaptea întunecată și să o aducă la turmă îndată. Într-un rățiș îndepărtat, păstorul bun oița a aflat. I-a vorbit blând și i-a adus înapoi la staul pe umerii săi. Păstorul bun este Domnul Iisus, ce vrea să scoate din orice răcis vreun suflet ce dorește ajutor, să strige după al vieții Salvator. Amin. Amin. Ați cunoscut vreodată pe cineva nevăzător? Vă imaginați ce înseamnă să nu poți vedea natura, oamenii, pericolele care sunt la tot pasul? Veți asculta în continuare, de pe paginile Bibliei, experiența incredibilă a unui orb pe care cred că mulți nevăzători și-ar dori să o trăiască. Iar după aceea veți vedea cum Domnul Hristos a învins dușmanul cel mai de temut al omenirii, moartea. Pacea Domnului. Orbul Bartimeu, când prin Ierihon odată trecea Domnul și cu el mergeau iarăși ucenicii și o mulțime fel și fel, la ieșirea din cetate, Bartimeu șeredea cerșind, era orb și după cum Domnul el striga nădăjduind, ceilalți îl certau să tacă, dar el și mai mult striga, Fiul lui David, ai milă, vindecă-mi orbia mea. Domnul s-a oprit, iar unii dintre cei care erau cu el i-au spus, îndrăznește și te scoală, iată te-a chemat Iisus. Orbul a sărit,
lăsându-și hainele, și-a mers grăbit și plin de o credință sfântă lângă Domnul s-a oprit. Ce dorești?" spuse Domnul, care-i lucrul pe care l-ai vrea?" Doamne," zise el, ai milă și redă-mi vederea mea." Du-te," i-a spus Domnul, și după crezul ce l-ai spus. Orbul și-a primit vederea și a plecat după Iisus. Caută să nu scape prilejul când aproape ți Iisus. Strigă după el și cheamă-l până încă nu s-a dus. Poate zici că nu ești orb ca Bartimeu, tu vezi, auzi, vorbești și simți, dar vai cu ochii tăi prea sămți, oare îl poți vedea pe Dumnezeu? Ai ochi. Atunci de ce nu vezi? Cel ce te-a chemat nu doar pe numbra unui gând. E Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat. Ce mai aștepți? Roagă-L și tu ca orbul, cum vei ști mai dureros, căci mila Lui cea mare te va vindeca Hristos. Amin. Trăiau de mult într-o cetate un frate și două surori. Și acolo, spune Sfânta Carte, mergea Iisus adeseori. Betania, ce loc de dignă, cu Lazar, Marta și Maria, unde își găsea des odihna Hristosul iubitor, Mesia. Dar într-o zi, bolnav de moarte, stă Lazar fără ajutor. Când Domnul era dus departe, ducând mesajul tuturor. Maria, Marta iubitoare, fac tot ce pot, dar în zadar. E grav bolnav și-l văd cum moare. O, de-i veni, Iisuse, iar! Ce greu ne încearcă disperarea
și, Doamne, Tu nu te arăți. Hristosul ce ne-ar fi salvarea e dus departe prin cetăți. Dar Domnul zăbovea departe și în gând el murmura mereu: această boală nu-i spre moarte, ea va slăvi pe Dumnezeu. Curând s-a stins orice speranță. Iisus a întârziat pe drum. La căpătăiul fără viață plâng Marta și Maria acum. Și-au plâns cu inimi sfâșiate și duc la groapă îndoliate. Trec zile lungi și mohorâte, iar clipele cu greu se scurg. Surorile stau amărâte, cu sufletul ca ars pe rug. Fiind mulți prieteni, le mângâie, iau parte la durerea lor. De 4 zile putrezește și Lazar în mormânt e pus. Dar iată, cineva șoptește că a venit acum Iisus. O, Doamne, de ce ai zăbovit? Ziceau cu vorbe disperate. Iisuse, de-ai fi fost aici, n-ar fi murit al nostru frate. Puteai la viață să ridici. Dar Lazar n-a murit, ci doarme, va învia, va fi cu noi. Și ele au răspuns: știm, Doamne, la învierea de apoi. S-a înfiorat Iisus în Duhul și a plâns de necredința lor. Cu milă iar privi văzduhul, cerând la Tatăl ajutor. Dați piatra aceasta la o parte, apoi din nou s-a înfiorat, căci Lazar va învia din moarte la strigătul său minunat. Îți mulțumesc, iubite Tată, eu știu, oricând Tu mă asculți, vreau să vorbesc la turma toată, pentru norod, pentru cei mulți. Dă-le nădejdea și speranța, să afle toți că m-ai trimis, că sunt învierea și viața și mântuirea ce ai promis. Și cine crede azi în mine, chiar de-a murit, el va trăi, să vadă slava Ta, Stăpâne, puterea vieții va grăi. Se sfărâma a morții gheară, când glasul lui a răsunat: hai, Lazare, vino afară, să vadă toți că ai înviat. Și mortul a ieșit. Tăcere, căci Domnul vieții îl striga. El a simțit acea putere ce de la moarte dezlega. S-au risipit durerea, jalea și deznădejdea tuturor. Crezut au mulți, Iisus e calea și adevărul vieților. Amin. Domnul iubește copiii convins, care ascultă bunii și
Atunci i-au adus niște copilași ca să-și pună mâinile peste ei și să se roage pentru ei. Dar ucenicii îl certau. Și Iisus le-a zis: lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci împărăția cerurilor este a celor ca ei. Matei 19, cu 13 la 14. Iisus iubește copiii și dorește ca ei să vină la El. Câteodată, noi adulții îi împiedicăm pe ei să vină la Iisus. Dar nu contează ce fac alți oameni, voi puteți întotdeauna vorbi cu Domnul. El vă aude și vă ajută. Biblia spune că nimic nu ne poate despărți de Iisus și de dragostea sa. Noi ne dorim din toată inima ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe deplin, să creșteți în ascultare și credință, iar pe noi să ne ajute să fim niște canale care să vă ajute să-L cunoașteți pe Domnul, nu niște piedici, ci să creștem împreună în toate privințele, ca să-L putem întâmpina împreună cu osanare. Amin. Amin. După acest frumos tablou, am învățat despre tânărul bogat, care și el tângea după această binecuvântare și a venit înaintea Domnului. Dar Domnul i-a arătat clar care este problema lui, că, deși susținea că păzește toate poruncile, nu se simțea în păcat cu Dumnezeu. El a ales să-și iubească mai mult banii decât împărăția dragostei lui Dumnezeu. Iar în continuare veți asculta despre un alt om bogat care a făcut alegerea cea bună de această dată. Să-mi dau toată averea? Eu cred că e prea mult. Să fiu ca ceilalți oameni, un muritor de rând? Dar eu am păzit legea de când eram copil. Mai bine vă de treabă, nu vreau să fiu umil. Tânărul din pildă, ca tânărul din pildă, sunt astăzi foarte mulți, ce nu vor să renunțe la bani, onoare, funcții. De vrei să fii ferice, aici și în cerul sus, renunță azi la toate și alege-L pe Iisus. Amin. Amin.
luptă a trecut prin Ierihon. Spre a administra surâsul dulce era dorit orice om. Un om bogat, Zacheu pe nume, de statură mic fiind, s-a urcat în dulă nume ca să-l vadă și el venind. Domnul îi spuse: O, Zacheu, dă-te jos de gram, căci azi am dorința mare, vine, să-ți aduc un scump mesaj. Și gingaș în casa sa, Domnul astfel i-a spus: Eu cunosc viața ta, totuși te iubesc nespus. Fericit Zacheu promite, împătrit să dea înapoi, caselor năpăstuite și oamenilor în nevoie. Astăzi, mântuirea este peste toată casa ta. Duceți lumea această veste să afle toți iubirea sa. Amin. Amin. Iubirea nu strânge pentru sine, dă jumătate din ce are ca Zacheu. Dă totul ca să fie bine, slujește oricui, nu cere nimănui. Și nu aștepta răsplată, iubirea este dezinteresată. Amin. Amin. Vă place proverbul după muncă și răsplată? Petru i-a spus într-o ocazie Domnului Iisus: Iată că noi am lăsat tot și te-am urmat. Ce răsplată vom avea? Domnul Iisus a răspuns printr-o parabolă foarte înțeleaptă. Pilda lucrătorilor viei din Matei 20. Un bun fermier avea o vie mare și când a venit timpul culesului, a mers în piață să găsească niște oameni care doreau să muncească la culesul strugurilor. Ajuns acolo, gospodarul a găsit doar câțiva oameni care căutau de lucru, așa că a vorbit cu ei și le-a spus că le va plăti fiecăruia câte 1 leu dacă ar vrea să muncească toată ziua pentru el. Oamenii au fost de acord. Proprietarul viei s-a întors în piață încă de 3 ori și a luat și alți oameni la muncă. Acestora nu le-a spus cât le va plăti. Le-a spus doar că va fi corect cu ei. Ei erau fericiți să lucreze pentru fermier și aveau speranța că îi va plăti cum trebuie. În sfârșit, a venit și ultima oră de muncă. Fermierul s-a întors în piață și a mai găsit oameni care stăteau acolo. El le-a spus: De ce stați aici toată ziua fără lucru? Ei
Au răspuns, pentru că nu le-a tocmit nimeni. Duceți-vă și voi în via mea, le-a zis el, și veți primi ce va fi cu dreptul. Mai rămăsese doar o oră, dar oamenii erau bucuroși să muncească. Sperau și ei că proprietarul ei îi va plăti în mod corespunzător. Când a venit seara, era vremea ca stăpânul viei să-i plătească pe lucrători. El i-a spus casierului, cheamă pe lucrători și dă-le plata începând cu cei de pe urmă. Casierul i-a chemat pe cei care lucraseră doar o oră. Au luat fiecare câte 1 leu. Oamenii erau foarte bucuroși că fermierul fusese atât de generos. El i-a plătit pentru întreaga zi de muncă, deși lucraseră numai o oră. Apoi i-a plătit pe cei care lucraseră 3 ore. Apoi i-a plătit pe cei care lucraseră 6 și 9 ore. Fiecare dintre ei a primit câte 1 leu. Toți acești muncitori îl iubeau pe fermier pentru că a fost bun cu ei. În tot acest timp, cei care au muncit toată ziua, adică 12 ore, priveau. Ei au văzut că fiecare muncitor a primit câte 1 leu și erau siguri că fermierul avea să-i plătească mai mult pe ei. Dar când au venit să-și primească banii, fiecare a primit câte 1 leu. Oamenii nu erau mulțumiți. Ei s-au plâns stăpânului viei. Știți ce le-a spus acesta? Prietene, ție nu-ți fac nicio nedreptate. Nu te-ai tocmit cu mine cu 1 leu? Ia-ți ce ți se cuvine și pleacă. Eu vreau să plătesc și acesta din urmă ca și ție. Nu pot să fac ce vreau cu cei al meu, ori este ochiul tău rău, fiindcă eu sunt bun? Fermierul știa că oamenii sunt invidioși. Ei nu îl iubeau cu adevărat. Ei au muncit doar ca să primească banii, dar ceilalți au muncit pentru că aveau încredere în fermier. Iisus este ca proprietarul viei. El ne dă mai mult decât avem nevoie. Și El dorește ca noi să lucrăm pentru El, fiindcă îl iubim, nu pentru că sperăm să primim răsplata de a fi în cerul cândva. Tu ai răspuns invitației de a lucra în vie? Domnul să sădească în inima noastră motivația cea bună de a lucra pentru El, la fel cum nici El nu măsoară dragostea pe care o investește în fiecare dintre noi. Amin. Amin. În timp ce Iisus
se afla acasă la Lazar, fariseul Simon l-a invitat pe Iisus la masă, acasă la el. Și Domnul a acceptat invitația. Simon fusese foarte grabolnav de lepră, dar Domnul Iisus îl vindecase. Iar acum dorea să-și exprime recunoștința pentru că se făcuse sănătos, așa că a pregătit o masă specială în cinstea lui Iisus. La masă, Lazar stătea lângă Iisus, de o parte, iar Simon de partea cealaltă. Erau de față și ucenicii și surorile lui Lazar, dar și alți oameni. Maria a adus un vas de alabastru cu mir mirositor și stătea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să-i stropească picioarele cu lacrimile ei și să le șteargă cu părul capului ei. Le săruta cu mult și le ungea cu mir. Luca 7:38. Când a văzut lucrul acesta, câțiva au comentat. Iar atunci, Domnul le-a spus pilda celor doi datornici, concluzionând: spune-mi, dar, care dintre ei îl va iubi mai mult? Să vedem. Maria dă ce a avut mai scump, un vas de alabastru, mir curat, considerând că nimic nu e prea mult pentru acel ce viața i-a salvat. A plâns amar păcatul săvârșit și a rămas la linii picioare, crezând în cel ce a jertfit pentru a ei răscumpărare. Cum au apreciat acei din jur darul ei mărturisitor? Nu a contat, căci darul cel mai prețios este Iisus, ce vina i-a spălat. O, Doamne, ajută-mă să văd minunea dragostei în fiecare zi și să-ți aduc în dar al vieții rod o haină nepătată pentru veșnicii. Amin. Amin. Putea ca inima să o spargem, cam ce parfum s-a răspândit pe margini. Învață de la ea, o păcătoasă, ce-ai de preț să suflet sau în casă, să fie pentru Domnul închinat. Și atunci vei fi creștin adevărat. Amin. Amin. Pacea Domnului, vă salut și eu. Și bine v-am găsit. Copii. Adică mai ales pentru copii. Cu fiecare program pe care copiii îl prezintă, parcă este tot mai frumos.
Au mai crescut ei? Este atât de reconfortant să vezi cum istoria biblică este spusă într-un mod atât de simplu și în același timp atât de direct. Și o minune, și o schimbare de inimă, o schimbare de viață. Și lucrurile acestea s-au întâmplat cu ei și ar trebui să se întâmple și cu noi. Voi chiar credeți ceea ce ne spuneți? Da. Și minunea cu Lazar? Am înviat Lazar? Da. Și celelalte minuni? Orbul care și-a căpătat vederea? Ați văzut cât de simplu și de senin? Da. Nu degeaba spune acolo în Biblie până când nu vă veți face ca niște copilași. Să crezi că un lucru care este spus este adevărat. Dar chiar au fost adevărate? Da. Și sunt? Da. Gândiți-vă doar la un lucru. Că minunile care au fost făcute de Iisus nu au fost făcute într-un loc ascuns, ci au fost făcute în fața multor martori. Da, dar au trecut ani mulți de atunci. Dar să nu uităm că Evangheliile au fost scrise în timpul generației celor care au văzut minunile. Și dacă ar fi scris acolo în cărți și în Evangheliile care au circulat foarte mult și foarte repede, ar fi scris ceva ce nu ar fi fost adevărat, cei care erau în localitățile respective ar fi putut să spună nu e adevărat, noi n-am auzit de așa ceva. Știți că Betania era lângă Ierusalim, ca să dăm un singur exemplu. Și acolo a avut loc minunea învierii lui Lazar. Astăzi, vechea Betanie este o suburbie a Ierusalimului, pentru că atunci Ierusalimul era mic, apoi s-a întins și vechea localitate Betania a fost incorporată în Ierusalim. Deci este o suburbie. Au trecut ani de atunci. Pe acolo au trecut și greci, și romani, și mai târziu arabi. Iar acum Betania este în zona arabă a Ierusalimului. Știți cum se numește Betania? El Lazaria. Și numele acesta în limba arabă vine de la numele lui Lazar. Cum este posibil ca în mentalul colectiv, după ce au trecut atâția ani, chiar și într-o religie diferită de cea creștină sau evreiască, să se păstreze istoricul unui eveniment care a avut loc în localitatea lor. Și au pus numele Elazaria, adică de la Lazar. Așa că, dincolo de ceea ce avem în Biblie și de credința noastră, de ceea ce credem noi, trebuie să știm că martorii de atunci au transmis și au lăsat cumva inscripționat în istoria lumii lucrurile acestea pe care Iisus le-a făcut. Și dacă ei copiii cred, și noi cei mari ar trebui să credem. Am primit un mesaj astăzi din Germania. S-a dat publicității un rezultat al unui studiu sociologic și spunea așa că pentru prima dată în istoria Germaniei, o populație de puțin peste 80 de milioane de locuitori, numărul ateilor este un pic mai mare decât numărul creștinilor. Cum să nu crezi că ceea ce a scris Iisus, sau a spus Iisus, sau a făcut Iisus, cum să nu crezi că este adevărat? Și totuși, până la urmă trebuie să fie un corespondent între
ce este în inima mea și ceea ce transmite Dumnezeu. De aceea Iisus spune că El nu are nevoie nici de banii noștri. De ce? Deși ni s-a spus despre Zacheu care a dat împătrit, deși Iisus i-a spus unui bogat că ar fi bine să dea tot, dar Iisus nu de banii lui avea nevoie, ci avea nevoie de inima lui. Așa că Iisus așteaptă inima noastră și a voastră copii. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți și să ne ajute să primim prin credință ceea ce a lăsat pentru noi, știind că mai este ceva în fața noastră. Și știți ce este în fața noastră? Ce este mai bun. Adică împlinirea promisiunii că El se întoarce și ne va da fiecăruia dintre noi ce a promis. Adică veșnicia. Domnul cu noi. Amin. Îți suntem recunoscători, Tată Bun, pentru istoria aceasta biblică atât de frumoasă și în același timp impresionantă pentru toți. Amin. Te rugăm din toată inima ca Tu să ne binecuvântezi cu credință. Amin. Să credem ceea ce s-a transmis. Și să avem speranță că Tu vei împlini până la capăt ceea ce ai promis. Amin. Îți mulțumim pentru copiii pe care ni-ai dat. Amin. Și Te rugăm ca Tu să-i binecuvintezi. Amin. Să le dai sănătate, să-i ajut să crească frumos. Amin. Să aibă înțelepciunea de a învăța, de a crește, de a se dezvolta, ca să fie o bucurie pentru părinți, pentru biserică și pentru Tine. Amin. Îți mulțumim pentru cei care au depus atâta efort ca să învețe, să instruiască, să-i ajute, să le fie aproape, să le fie prieteni. Te rugăm, Doamne, ca binecuvântarea Ta să fie cu ei și cu familiile lor. Amin. Acum când ne apropiem de încheierea sabatului, îți mulțumim pentru binecuvântările de astăzi și te rugăm ca în săptămâna în care vom intra, Tu să fii cu noi, să ne însoțești acolo unde vom merge. Să fie binecuvântarea Ta la fiecare și să ne ajuți să ne putem reîntâlni în locul acesta și să ne bucurăm de toate binecuvântările Tale prin Domnul Hristos. Te-am rugat. Amin. Amin.